Salutare, dragi, bine am găsit la un nou video. Astăzi o să vă spun cum am luat banana aceasta de aur și am mai luat și câteva chestii. O să vă arăt acum. Uitați, am luat acest taunt, am luat și animația aceasta și am luat banana. O să vă spun, aici am jucat și știți că aici ne-a dat complete progression așa. Și dacă făceai rang 20, luai acest taunt și am luat și animația. Și da. A fost să am banana. A fost foarte ușor, dar am avut puțin skill. Nu v-ați mult la asta ceva, am avut puțin skill, am fost bun și am luat banana de aur. Da. Și na, asta s-a întâmplat. Eu acum vreau să dau câteva meciuri pentru Super Banana. Eu nu să iau asta, este nefolositoare și speciala e prea greu de luat. 12.000, adică data trecută 5.000, eu zic că era puțin. Hai să dăm să vedem dacă să facem un win. Ok. Da. O să fie un video mai scurt acesta. De un meci după, da, cam atât. N-avea ce să am vrut să vă spun. Să dăm un meci. Să vă spun, o să iau Super Banana, skin-ul ăla. Prima oară n-am vrut să le iau, am vrut să le iau pe asta prima oară. Dar, uite, și n-am hack sau ceva, asta să înțelegeți. E contul ăla în care am făcut shorts-ul ăla. E contul ăla cu shorts, gen. Care v-am arătat shorts-ul că am luat pumnul. Și chiar l-am luat, vedeți? Așa, perfect. Și... perfect. Ah, ce era să cadă. Era să aibă ghinion maxim. Ia uitați-mă aici. Hai să vedem și următoarea rundă ne dă Botbeș. Perfect. Mie îmi place. Arăt asta. Eu am luat skin-ul ăsta Golden Banana pentru că l-am luat acum când nu am jucat la room-uri cu youtuberii, cu content creatorii. Am luat skin-ul acesta pentru că știam că nu am cum să-l iau altfel, adică probabil nici Super Banana, dar gândiți-vă, oh my god, am avut puțin lag. Gândiți-vă că banana normală poți să o iei, v-ați prins și voi, din Epic Spin. Dar banana de aur, cred că e imposibil să o iei altfel decât gen... Mamă, ce a căzut? A căzut să-i faci fistul, mă. Gen, banana de aur. Uitați-mă aici. N-ai cum să o iei altfel, doar dacă joci cu content creator să dau ei. Sau așa, cum dai 5.000 de banane. Și da. Eu am gândit mult, pentru că m-am gândit, dacă iau banana normală, pot să aștept Epic Spin pe aia. Da, cealaltă nu. Oh my god, iar am lag, frate. Asta. Pam, ce tare. Ăsta are pumnul. Frate. Ăsta are pumnul de foc. Ce rău e ăsta. Stai să vezi acum. De dau ups tot timpul. Mamă, și are și... Ia, stai vă, frate. Niciodată. Când o zbura porții, îmi dai pumnul ăla. Stai văd. Ce alnecare mi-a dat. E nesimțit. Bă. Și nesimțit, Bă, ăsta cred că are de mai mult timp pumnul. Hai să vezi. Din nou. Da, unde ori le dă prost rău ăsta. Yes. Nu! Nu contează asta chiar atât de rău, pentru că măcar am făcut alea 100 de banane. Da, și cam da. Și da, cam asta a fost episodul. Am 1255. O să mai fac și un video în care o să vă arăt și un video în care am luat banana. O să vă arăt eu un video. Pe shorts o să-l pun azi, așa că nu uitați să dați like și subscribe, iar noi ne auzim data viitoare. Pa!